Bine ne-am regăsit, dragi prieteni, în noul an. Fie ca 2026 să fie anul în care se oprește războiul, rușii pleacă acasă, poate Rusia dă un faliment răsunător și, de ce nu, Ucraina reușește să-și reîntregească teritoriul. În ultimul an, din păcate, rușii au avansat cu un ritm mai mare decât în ultimii doi, și anume, în ultimul an, rușii au reușit să ocupe 4.000 de kilometri pătrați, aproximativ 4.000 de kilometri pătrați. Este o rată de aproximativ 11 kilometri pătrați pe zi, ceea ce este o rată foarte, foarte mică, având în vedere numărul foarte, foarte mare de pierderi, aproximativ 500.000 de soldați ruși au murit sau au fost răniți. Sunt pierderi irecuperabile pentru Rusia. Am văzut că rușii nu mai reușesc să mobilizeze în ritmul în care o făceau înainte, adică 50, 45, 50 de mii de recruți în fiecare lună. Acum au ajuns undeva la 30 de mii. Asta înseamnă că există o oboseală și o spaimă în rândul rușilor de a mai servi drept carne de tun în armata lui Putin. De aici vine și mesajul lui Putin din ajunul anului nou, în care îi îndeamnă pe ruși să lupte și să susțină războiul de invazie, crimele de război din Ucraina. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Deep State spune că în anul 2025 Rusia ocupase peste 4.000 de kilometri pătrați din teritoriul ucrainean. Dronele ucrainene au lovit rezervoarele de combustibil din regiunea Iaroslav, Rusia. Regimentul ROK felicită toți ucrainenii, le urează un an nou fericit și prezintă un foc de artificii din centrul Pokrovskului, din gara Pokrovsk, astfel anulând minciunile prin care rușii susțin că controlează întregul oraș Pokrovsk. În noaptea de 1 ianuarie, atacuri cu drone ucrainene au incendiat parcul de mărfuri Nordic, o rafinerie de petrol și un depozit de petrol din Rusia. Iată o operațiune specială a celor de la GUR, Serviciul Secret Ucrainean al Apărării. Forțele speciale ucrainene au înscenat moartea unui comandant rus anti-Putin și au susținut că au primit recompense de la Kremlin. Deci veți vedea cum ucrainenii i-au păcălit de 2 ori pe ruși. Iată, Deep State ne prezintă, o să vă arăt o animație, conform proiectului Deep State, până în anul 2025, de la începutul anului, de la 1 ianuarie 2025 până în 31 decembrie, Rusia ocupase 4.336 de kilometri pătrați din teritoriul ucrainean. Acesta reprezintă aproximativ 0,72% din întregul teritoriu al Ucrainei. În total, de la 1 ianuarie 2023 la 1 ianuarie 2026, creșterea acestei rată a ocupării teritoriului ucrainean s-a ridicat la 7.463 de kilometri pătrați sau 1,28% din total. Comparativ cu anii precedenți, anul 2025 a fost cu adevărat dificil pentru forțele de apărare ale Ucrainei. Și nu mai lungim, vreau să vă prezint că este o animație care ne arată în timp real. Vedem cum urcă 20 ianuarie, deja suntem în februarie, și se ved avansurile rusești, mai ales în Zaporojie și în Donbass. Observăm și în zona Donbassului aici. Da? Sunt niște avansuri rusești plătite cu un preț foarte mare de sânge pentru 0,7% aproximativ din teritoriul ucrainean. Da? Se vede că pe finalul anului, de fapt din vară s-au reușit cele mai mari avansuri rusești, pentru că nu le putem numi cuceriri. Rusia are o armată de ocupație, nu o armată de cucerire. Pentru noi aceștia sunt criminali de război. În multe dintre cazuri ați văzut orașe întregi și așezări întregi ucrainene
rase de pe fața Pământului. Așadar, iată statistica publicată de proiectul Deep State. În Dnepropetrovsk, în ultimul an, 0,6% din regiune a fost ocupată, în total Sumi 1%, Harkiv în total 4,7% ocupat, anul trecut 1,3%, în Herson lucrurile au stat și ați văzut, v-am prezentat tot timpul cu Herson. Regiunea Herson n-a suferit modificări, au rămas 72% ocupați, în ultimul an nu s-a mai ocupat nimic. În Zaporojie aproape 75% sunt ocupați din regiune, rușii au reușit 2,1% avans. În Donetsk 78% ocupați, 10,6% avans. Lugansk aproape 100%, 99,6%, 0,6% ocupați în ultimul an. Comparativ cu anul 2022, situația s-a schimbat în ultimii 3 ani după cum urmează. Dnepropetrovsk de la 0% la 0,6%, Sumă de la 0 la 1%, Harkiv de la 1,9 la 4,7%, Herson de la 72 a rămas 72%, Zaporojie 72,8 la 74,8%, Donetsk de la 56,7 la 78,1, Lugansk de la 97,9 la 99,6. Deep State raportează cu un total de 116.165 de kilometri pătrați din teritoriul ucrainean sunt în acest moment ocupați. Acesta reprezintă 19,25% din teritoriul total al Ucrainei, aproximativ jumătate din teritoriul românesc. Crimea rămâne ocupată 100%, procentul din regiunea Nikolaiv ocupat de către ruși pe linia de coastă Kinburn este irelevant în cifre. Dronele ucrainene au lovit rezervoarele de combustibil în regiunea Iaroslav din Rusia. În dimineața zilei de 31 decembrie, dronele ucrainene au atacat instalația RoRezerv, cunoscută sub numele de combinatul temporar din orașul Râbinsk, regiunea Iaroslav, Rusia. Atacul a fost relatat pe canalul Exil Nova, Telegram, iar guvernatorul regiunii Iaroslav a confirmat de asemenea că regiunea a fost vizată de drone. Hai să vedem de fapt ce s-a întâmplat. Să vedem, iată cum arde acest depozit. Sunt mai multe filmări din mai multe unghiuri. Acest depozit foarte mare de petrol din Rubinsk, care, așa cum vedem în această imagine, arde spectaculos. Se aude foarte, foarte... Deci nu mai e nevoie de niciun comentariu. Iată, din mai multe unghiuri au fost și lăsate o grămadă de... Au fost trimise și o grămadă de echipaje de pompieri pentru a stinge. Focul a durat aproape o zi până au reușit pompierii să-l stingă. Vedem că și a doua zi dimineața încă Râbinskul ardea, da? Deci de seara și a doua zi dimineața. A fost un cadou ucrainean de sărbători pentru noul an. Bun. O veste foarte bună, regimentul ucrainean ROK felicită toți ucrainenii și le urează un an nou. Soldații ucraineni au organizat focuri de artificii festive pe pozițiile din Pokrovsk și lângă intrarea în regiunea Donetsk. Da, hai să vedem despre ce focuri de artificii este vorba. Hai să vedem despre ce focuri de artificii e vorba. Da? Vedem că lângă gară, ce gara din Pokrovsk, rușii au susținut că au ocupat întregul Pokrovsk, dar iată, din păcate pentru ruși, ucrainenii știu să-i prindă cu minciuna și se demonstrează încă o dată că o bună parte din Pokrovsk este în zona gri, adică nu este deținută nici de ruși, nici de ucraineni în acest moment. Da? Foarte, foarte interesant acest lucru.
Bun. În noaptea de 1 ianuarie, atacuri cu drone ucrainene au incendiat parcul de mărfuri Nordic, o rafinărie de petrol și un depozit de petrol din Rusia. De asemenea, avem imagini prezentate de la Exil Nova cu aceste lovituri cu drone care au incendiat acest parc de mărfuri din Tatarstan, deținut de către cei de la Tatneft. O înregistrare a incendiului a fost publicată pe canalul Telegram Supernova. Un depozit local de petrol a luat foc în orașul Lyudinivo, din regiunea Kaluga, la fel și rafinăria de petrol Ilski din regiunea Krasnodar. Parcul Nordic de mărfuri este un complex industrial mare din Almetievsk, deținut de către PJSC Tatneft, a cărui sarcină principală este colectarea, separarea și prepararea petrolului comercial, precum și depozitarea acestuia înainte de expedierea către consumatori. Hai să vedem și despre ce este vorba. Vedem un incendiu destul de mare. Incendiul din Lyudinivo a fost filmat de către locuitori care au distribuit imaginile pe rețelele de socializare. A treia țintă este rafinăria de petrol Ilski din regiunea Krasnodar, care a fost deja vizată de forțele de securitate și apărare ale Ucrainei. Și vedem locația rafinăriei Ilski lângă orașul Krasnodar. Această rafinărie este una dintre cele mai mari din Rusia și a fost atacată de mai multe ori în ultimul an, inclusiv de mișcarea de rezistență rusă, Iskra Neagră, adică Scânteia Neagră, ceea ce a dus la dezafectarea unei părți din capacitatea sa. Bine ați revenit la viață! Forțele speciale ucrainene au înscenat moartea unui comandant rus anti-Putin și au susținut că au primit recompense de la Kremlin. Îl vedem în această imagine pe șeful GUR, Kirilo Budanov, și în colțul din stânga sus, comandantul RDK, Denis Kapustin, care este de origine rus, dar este comandantul rușilor care luptă alături de Ucraina în acest război al regimului criminal de la Kremlin. Și în partea dreaptă sus îl vedeți pe comandantul unității speciale Timur în timpul acestei conferințe din 1 ianuarie 2026. Le-au făcut rușilor o surpriză foarte neplăcută pentru ruși, foarte plăcută pentru ucraineni și pentru lumea liberă. Serviciul de informații militare al Ucrainei, GUR, a înscenat moartea lui Denis Kapustin. V-am prezentat moartea și noi, am luat ca și o informație care ar fi fost adevărată, pentru că era recunoscută de către ucraineni. Denis Kapustin, care era comandantul Corpului Voluntarilor ruși, RDK, și a revendicat recompensa plasată pe capul său de către Serviciul de Informații rus, a dezvăluit pe 1 ianuarie șeful GUR, Kirilo Budanov. Bine ați revenit la viață, a spus Budanov într-un videoclip pe Telegram, felicitându-l în același timp pe Kapustin și pe echipa de informații implicată în operațiune. Anunțul vine în urma unor rapoarte publicate pe 27 decembrie care afirmau că Kapustin, cunoscut sub numele de război White Rex, a fost ucis în timpul unei misiuni de luptă în regiunea Zaporojie. În declarația sa din 1 ianuarie, GUR a afirmat că aceste rapoarte făceau parte dintr-o operațiune specială complexă care a indus în eroare serviciile de informații rusești. Serviciile de informații rusești ordonaseră asasinarea sa și alocaseră o recompensă de $500.000 pentru finalizarea cu succes a asasinatului. Partea noastră a obținut și fondurile alocate de serviciile de informații rusești pentru a comite această crimă, i-a spus lui Budanov, comandantul unității speciale Timur, în videoclip. În prezent, comandantul RDK se află pe teritoriul ucrainean și se pregătește să continuă îndeplinirea sarcinilor încredințate. Budanov l-a întâmpinat pe Kapustin în timpul ședinței de informare. În primul rând, domnule Denis, felicitări pentru revenirea dumneavoastră la viață. Este întotdeauna o plăcere, mă bucur că banii alocați pentru asasinarea dumneavoastră au fost folosiți pentru a sprijini lupta noastră, a spus Budanov.
Kapustin a declarat că absența sa temporară nu a afectat operațiunile unității și și-a confirmat disponibilitatea de a continua să conducă corpul voluntarilor ruși. Absența mea temporară nu a afectat calitatea sau succesul misiunilor de luptă. Sunt gata să mă mut în zona de operațiuni și să continui să comand RDK, a răspuns el. Corpul voluntarilor ruși, condus de Kapustin, a efectuat mai multe incursiuni transfrontaliere în regiunile Belgorod și Kursk, în interiorul Rusiei, în 2023 și 2024, operând alături de alte formațiuni rusești anti-Kremlin, legate de forțele de apărare și securitate ale Ucrainei, cum ar fi Legiunea Libertății Rusiei și Batalionul Siberian. Dezvăluirea publică marchează al doilea caz cunoscut de personalități pro-ucrainene care și-au înscenat propria moarte în detrimentul Moscovei. Trecem la ziua 1409 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 910 militari, 6 tancuri, 2 vehicule blindate de luptă, 42 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană. Ucrainenii au reușit să doboare 590 de drone și o rachetă rusească. Să vedem hărțile Deep State, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Și o să începem cu regiunea Herson. Observăm că în regiunea Herson n-au existat modificări ale fronturilor. Da? În Zaporojie, din ce văd eu aici, frontul este stabil, cu niște mutări de trupe rusești la nord de Huaiopole. Da? Observăm că Huaiopole în continuare rămâne controlat de ucraineni, deși rușii au spus o grămadă de minciuni că ar fi reușit să cucerească acea zonă. Vedem în Punga Pokrovsk, Smârnograd, că rușii au reușit un avans mic, destul de mic, de aproximativ jumătate de kilometru pătrat la vest de Râvne. Da? În continuare, Mârnogradul și o parte bună din Pokrovsk sunt, da, vedeți, aici este Pokrovsk, aici este Mârnograd, sunt în zona gri. Mai la nord, în Dobropilea, se observă că lucrurile au rămas și frontul a rămas stabil. Ceasov Iar, Liman, Sloviansk, lucrurile rămân neschimbate. În Kupiansk, de asemenea, ucrainenii controlează aproximativ 90% din zonă, după ofensiva de acum 3 săptămâni. În zona Kharkiv, vedem că n-au existat modificări ale fronturilor, iar în zona Sumă, în zona regiunii Sumă, rușii n-au reușit de asemenea să avanseze. Așadar, ultimul avans înregistrat de către cei de la Deep State este un avans de jumătate de kilometru pătrat în zona Pokrovsk-Mârnograd. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații la data de 31 decembrie. Forțele ruse și-au crescut rata medie de avans în 2025 datorită unui nou model operațional susținut de adaptări tehnologice și o schimbare în tacticile de asalt. Da, vorbim despre 4800 de kilometri pătrați din Ucraina, din care ucrainenii au recuperat 473, deci în total undeva la 4300 de kilometri pătrați. Și vedem aici o hartă, o animație prezentată de către cei de la Institut pentru a ne arăta avansurile rusești, da? Începând cu 1 ianuarie până la 31 decembrie. Da?
Animație pe care v-am prezentat-o și în ceea ce privește avansurile rusești potrivit hărților Deep State. Comandamentul militar rus a prioritizat în mare măsură eforturile de a cuceri restul regiunii Donetsk și de a stabili o zonă tampon în nordul regiunilor Sumă și Harkiv în 2025, dar nu a reușit să îndeplinească aceste obiective. Orientarea apărării ucrainene și a zonelor fortificate a împiedicat avansurile rusești în anumite zone în 2025. Succesul liniilor defensive ale Ucrainei în limitarea avansurilor rusești subliniază importanța centurii de fortărețe puternic fortificate a Ucrainei în apărarea împotriva avansurilor rusești în 2025 în regiunea Donetsk. Avansurile relativ mai rapide ale Rusiei în 2025 au fost încă limitate la ritmul pasului sau au profitat adesea de condiții meteo nefavorabile care împiedică operațiunile cu drone ale Ucrainei. Bineînțeles, aceste condiții nu vor dura la nesfârșit. Forțele ucrainene par să desfășoare propria campanie de atac, care probabil va fi similară cu cea a Rusiei. Forțele ruse au lansat peste 54.000 de drone cu rază lungă de acțiune și peste 1.900 de rachete împotriva Ucrainei în 2025. Și vedem aici acest tabel cu rachetele și cu dronele lansate de către ruși în Ucraina de la 1 ianuarie până la 31 decembrie 2025. Kremlinul prezintă presupuse dovezi pentru a-și susține afirmația că atacurile cu drone ucrainene au vizat reședința președintelui rus Vladimir Putin din regiunea Novgorod în noaptea de 28-29 decembrie, dar presupusele dovezi continuă să fie neconvingătoare, spune eu, mai mult mincinoase. Putin a numit oficial anul 2026 anul unității popoarelor Rusiei în discursul său anual de Revelion. Eu cred că popoarele Rusiei se vor desprinde de sub umbrela acestei tiranii în 2026. Forțele ucrainene au avansat recent în vestul regiunii Zaporojie. Forțele rusești au avansat recent lângă Pokrovsk, ați văzut jumătate de kilometru pătrat. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 31 decembrie cu regiunea Sumă, Harkiv, Lugansk, Piansk, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk și axa sudică, estul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!